Salutări și bine v-am regăsit din nou, oameni buni de peste tot. După cum am promis în ultimul material, revin acum cu un video de o importanță majoră pentru toți evreii în general și pentru cei care trăiesc încă în Israel în special. Este vorba despre ultimatumul adresat evreilor de către Elohim, adevărații noștri creatori umani biblici, prin intermediul profetului lor final trimis umanității, adică Rael Maitreya, fondatorul mișcării raeliene internaționale, ultimatum care a sosit exact de anul nou raelian, adică pe data de 6 august anului 2015 al erei creștine, anului 5775 evreiesc sau al anului 70 după explozia atomică de la Hiroshima. Și este interesant de notat că această dată de 6 august coincide perfect și cu ziua schimbării la fața lui Isus, care a avut loc în aceeași zi. Dar revin acum la subiectul principal și vă redau acest ultimatum în întregime și citez: Eu, Jehova, prin gura fiului și profetului meu, Rael, adresez acest mesaj evreilor. Ați trădat toate valorile exemplare ale iudaismului prin furarea de pământ și case care nu vă aparțin și în special prin nerespectarea celei mai importante porunci ale mele, să nu omori. Și ați acumulat arme nucleare care ar putea omorî milioane de oameni dintr-o lovitură și care pot aprinde un război mondial capabil de a distruge întreaga noastră creație. Prin urmare, protecția acordată înainte de către noi, Israelului, este retrasă total începând de astăzi, iar noi cerem tuturor evreilor să părăsească pământul Palestinei cât mai repede posibil. Noi am oferit această protecție în speranța că rațiunea și respectul moștenite de către iudaism, împreună cu construirea ambasadei, al treilea templu din vechile scrieri în care ne-am fi reîntors, ar fi împins acest stat foarte promițător să permită oamenilor palestinieni să se reîntoarcă la casele și pământurile lor, într-un stat multirasial și multicultural, ca un exemplu pentru întreaga umanitate, care va deveni o lumină spirituală pentru cele trei mari religii monoteiste. Dar în schimb, oamenii încăpățânați care tocmai ce scăpaseră de genocidul nazist și de lagărele de concentrare s-au încăpățânat și mai mult, au tratat ultimul nostru profet pe Rael și cererea lui pentru ambasadă cu dispreț, au creat lagăre de concentrare pentru palestinieni, cărora le-au furat casele și pământurile, au bombardat lagărul de concentrare care este Gaza și proiectează chiar o soluție finală în scopul unui genocid palestinian. De aceea, protecția noastră a luat acum sfârșit, iar adevărații oameni evrei sunt condamnați din nou la o nouă diasporă, să trăiască printre celelalte națiuni de pe Terra, în timp ce vor refuza să care arme pentru orice națiuni și să aducă beneficii fiecărei nații prin intermediul geniului și creativității lor. Singurii adevărați evrei sunt antisioniști, iar noi felicităm evreii religioși care au refuzat sionismul și au părăsit deja Israelul. Raelienii sunt acum adevărații evrei, singurii care doresc să construiască fizic ambasada unde ne vor ura bun venit și nu pe un pământ furat. Rugăm toți evreii să părăsească Israelul cât mai repede posibil, să se convertească la raelism și să sprijine palestinienii, care sunt de fapt în mare parte descendenții adevăraților evrei care s-au convertit la islamism cu mult timp în urmă. Este o crimă dureroasă ca evreii care vin din Europa să masacreze descendenții evreilor care au trăit în Israel din timpurile biblice. Faceți cunoscut lumii întregi minunatele valori raeliano-iudaice, un iudaism al păcii și toleranței, un iudaism antirasist, un iudaism globalist care are ca scop unificarea tuturor națiunilor într-un guvern mondial, un iudaism antimilitarist luptând pentru eliminarea imediată și unilaterală a armelor de distrugere în masă, un iudaism pro-știință care să promoveze genetica și explorarea spațială și în final un iudaism care să lucreze special pentru construirea celui de-al treilea templu, ambasada noastră, în care ne vom întoarce oficial pentru a consolida o pace durabilă între toți oamenii și în care toți marii profeți se vor întoarce pentru a depune mărturie cu noi, distrugând în felul acesta toate miturile pe care le-au creat religiile divizive.
Evrei, părăsiți Israelul cât mai repede posibil, fără să vă mai întoarceți, dacă nu doriți să fiți transformați în stâlpi de sare, după cum s-a întâmplat deja la Sodoma și Gomora, și sprijiniți-l pe anunțatul Mesia Rael. Pace pe pământ tuturor celor cu bunăvoință. Acesta este ultimatumul, oameni buni, și nu se știe cât timp mai au la dispoziție cei vizați pentru a asculta de acest ultimatum. Dacă aveți membri ai familiei sau prieteni care trăiesc în Israel, încă mai este timp să-i anunțați de acest lucru. Și ne vedem în următorul video, în care vă voi prezenta adevăratul sens al Paștelui, după cum a fost explicat de Rael în timpul unei întâlniri din anul 2003. V-am pupat și ne vedem săptămâna viitoare.